Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Despre frumusețe se vorbește mult, dar frumusețea nu se rezumă niciodată la o formă corporală atrăgătoare. Frumusețea înseamnă echilibru, sănătate, armonie. În privința frumuseții, Ayurveda nu se preocupă doar de ceea ce se întâmplă la nivelul pielii, ci de ceea ce se întâmplă la nivelul întregului organism. Iar Ayurveda nu este interesată doar de efectele de moment, ci și de efectele de durată, mai profunde. Haideți să aflăm împreună ce înseamnă cu adevărat cosmetica ayurvedică. Aspectul pielii noastre, pe lângă faptul că este un element al frumuseții noastre, este și o dovadă a stării noastre de sănătate. În esență, frumusețea și sănătatea îmbinându-se armonios. Pielea noastră în general și tenul în special reprezintă o oglindă a stării noastre de sănătate. În momentul în care începem să avem probleme cu tenul, este clar că în afară de faptul că trebuie să tratăm tenul și să realizăm această abordare exterioară a problemei, va trebui să ținem cont și de interior. Trebuie să fim atenți la gradul de purificare sau impurificare pe care îl avem, trebuie să vedem cât de corespunzătoare este alimentația noastră, cât de suficiente sunt orele de somn și așa mai departe. Una dintre problemele cu care se confruntă majoritatea dintre noi, mai ales în adolescență, este acnea. Iată care sunt recomandările cosmeticii ayurvedice în acest caz. Foarte multă lume, în special adolescenții care sunt în perioada de furtună hormonală, să spunem așa, au acest dezavantaj al erupțiilor acneice atât pe pielea corpului, dar în special pe față, pe ten, și bineînțeles că trebuie să luăm măsuri pentru asta, pentru că odată fața are un aspect disarmonios și, în al doilea rând, această acnee poate să ducă la o infecție mai profundă la nivelul straturilor pielii și, în acest motiv, este bine să tratăm corespunzător acest aspect. Pentru a putea corecta această deficiență, crema care ar trebui să folosim ar trebui să conțină acest extract de neem, care, după cum spuneam, este extrem de eficient. Indienii folosesc acest copac pentru deci plantează arbori de neem în jurul plantațiilor de diverse culturi și în felul acesta ele sunt protejate de dăunători. Adică efectele antibacteriene, antivirale, antifungice ale frunzelor acestui arbore și ale uleiului gras care se găsesc în semințe sunt extrem de eficiente pentru aceste probleme. Știm că tenurile grase se pot infecta, deci excesul de sebum care apare în porii foarte dilatați este un mediu foarte bun pentru proliferarea diversilor germeni și, în acest motiv, folosirea acestui extract într-o cremă pentru tratarea tenului acneic este foarte binevenită. De asemenea, uleiul de nucă de cocos trebuie să existe în compoziția acestei creme pentru că are un efect hidratant și calmant asupra pielii, un efect antipita, anti-inflamație, da? Discutam de pita, cel care are ca și preponderență elementul foc. Orice fel de inflamație, de infecție arată o perturbare a acestui element care se regăsește și la nivelul tenului și, în acel moment, dacă noi folosim în crema noastră de întreținere acest ulei, avem un foarte mare avantaj în tratarea inflamațiilor care însoțesc tenurile acneice. Iată și alte ingrediente tradiționale folosite în cosmeticele ayurvedice antiacneice. Un alt ingredient foarte important este salcia de Himalaya, extractul de salcie de Himalaya, care, dacă este încorporat în această cremă, datorită concentrației foarte mari de salicilați pe care îl conține, ajută foarte mult la efectul antiinflamator, antiseptic asupra tenului acnei. Bineînțeles, nucșoara și menta, care sunt adăugate, au efect cicatrizant, revulsiv și de reglare a nivelului secreției de sebum. Deci nu
stopăm complet această secreție, pentru că totuși pielea noastră trebuie să fie protejată corespunzător de sebum, dar trebuie să controlăm această secreție la nivelul glandelor sebacee de la nivelul tenului și, bineînțeles, să menținem porii cât mai curați, cât mai închiși, astfel încât ei să nu se umple cu sebum care să stagneze și apoi să se suprainfecteze. Dacă episoadele acneice se întâlnesc și la vârsta adultă, trebuie să ne punem problema unei cure de detoxifiere conform medicinei ayurvedice. În momentul în care noi ne confruntăm pentru o durată mai lungă de timp, adică și dincolo de perioada adolescenței, cu acest ten acneic, așa cum spuneam mai devreme, este bine să ținem cont de faptul că există posibilitatea că noi să avem anumite impurități la nivelul structurii, la nivelul sângelui și atunci este bine să însoțim acest tratament extern pe care îl folosim aplicând această cremă cu tratamentul intern, de exemplu cura cu margusa pe care noi o putem folosi pentru a putea purifica sângele periodic și în felul acesta tenul nostru se va curăța. O altă problemă este cea a petelor, a pigmentării neuniforme a tenului, caz în care Ayurveda recomandă în mod tradițional creme cu ingrediente care pot părea surprinzătoare, dar care s-au dovedit a fi eficiente. Se folosește o cremă care conține extract de turmeric și extract de mărar. Mărarul și turmericul combinate în această cremă asigură o foarte bună hidratare și o foarte bună întreținere a acestui gen de ten, acestui gen de piele și bineînțeles că reglează secreția de melanină de la nivelul pielii și în felul acesta sunt controlate aceste episoade de hiperpigmentare nedorită. Semințele de mărar conțin fitoestrogeni și, așa cum știm, de multe ori pigmentarea pielii noastre este legată de nivelul estrogenilor și atunci, pe lângă estrogenii pe care noi avem intern, putem să intervenim cu produse cosmetice care să conțină într-o cantitate bine aleasă acești fitohormoni care în felul acesta să normalizeze pigmentația la nivelul tenului. Pentru hidratarea tenului, cosmetica ayurvedică recomandă o cremă cu un ingredient special, pulberea de perle, care este extrem de eficientă, mai ales dacă este combinată cu o serie de uleiuri naturale. Putem să folosim o combinație de pulbere purificată de perle, care, amestecată cu ulei de migdale, cu ulei de germen de grâu și cu extract de curmale, poate să creeze o compoziție extrem de eficientă pentru hidratarea eficientă a tenului. Această pulbere purificată de perle este un ingredient esențial în această cremă pentru că ea conține foarte multe oligoelemente și aminoacizi care sunt extrem de necesari pentru sinteza colagenului și elastinei, care sunt componentele care dau fermitate tenului. Pentru un efect antirid și anticuperotic, Ayurveda recomandă de asemenea un ingredient surpriză, pulberea de aur, combinată cu un extract din stamide de șofran și petale de trandafir indian. Această pulbere de aur, care este inclusă în această cremă, are un efect regenerant și antiinflamator foarte eficient la nivelul tenului. Extractul acesta de stamine din șofranul european sau Crocus sativus, de la el se folosesc staminele florilor, adică este extrem de greu de recoltat și de obținut acest extract. Este cel care îmbunătățește circulația și pulberea de aur care este conținută în aceste creme stimulează circulația la nivel local, stimulează regenerarea celulară, stimulează sinteza și stabilizează colagenul și elastina și în felul acesta are un efect antirid foarte bun. De asemenea, prin faptul că menține tonusul vaselor foarte mici al capilarilor care se găsesc la nivelul tenului, are un efect pe tenurile care au tendință la cuperoză, pentru că știm că această problemă apare în momentul în care capilarele foarte fine de la nivelul pielii au tendința să se dilate și în felul acesta
apare acel aspect pe care îl cunoaștem în cazul tenului cuperozic. Deci această cremă poate fi folosită cu succes și pentru acest gen de ten, de asemenea pentru întreținerea tenurilor mature și datorită conținutului bogat în ulei de migdale, ea este o cremă mai hrănitoare și este de preferat pentru a fi folosită în perioadele mai friguroase sau ca și cremă nutritivă de noapte. Cosmetica ayurvedică, veche de mii de ani, ne ajută așadar să ne menținem frumusețea cu ajutorul cremelor cu extracte naturale și ingrediente speciale, care și-au dovedit eficiența în timp. Este foarte important ca cosmeticele noastre să conțină remedii pe bază de plante și fructe, pentru că în felul acesta noi putem, ca și din exterior, să putem să menținem starea armonioasă a corpului, așa cum o menținem din interior cu ajutorul remediilor. Medicina și cosmetica ayurvedică ne ajută să ne menținem sănătatea și frumusețea și, mai mult, descoperind aceste remedii naturale, descoperim un univers bogat, uimitor, principii de viață și armonii care ne pot face mai buni și mai frumoși. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.